Mi-o plâng când de o săptămână, că e în lume multă ură. Pentru bani, pentru hârtii, azi te vinde și frații. Mi-o plâng când de o săptămână, că e în lume multă ură. Pentru bani, pentru hârtii, azi te vinde și frații. Lasă-i în foc toți banii, că bani n-au și dușmanii, dar dușmanii n-au ceva, familie ca a mea. Lasă-i în foc toți banii, că bani n-au și dușmanii, să trăiască vata mea, mare gustii după ea. Bine, mă! De la frățărul meu, prima deschidere, 5 milioane de la Gusti, pentru toată lumea prezentă din această seară frumoasă, pentru nașii tăi, pentru moșii tăi, pentru frățiorii tăi, pentru toți ferii tăi și toată lumea prezentă, să vă trăiască copilași și frații mei. 5 milioane, mulțumim frumos! A, băieții mei! Program original Calabanat, să ne cadă bine șprițul. Bine! La, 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 la. Ce spune? Alții să ajungă patron, o vând și pe mama lor. Eu nu fac, dar cum fac alții, ca să-mi văd apropiații. Alții să ajungă patron, o vând și pe mama lor. Dar eu nu fac cum fac alții, ca să-mi văd apropiații. Lasă-i în foc toți banii, că bani n-au și dușmanii, dar dușmanii n-au ceva, familie ca a mea. Lasă-i în foc toți banii, că bani n-au și dușmanii, dar dușmanii n-au ceva, familie ca a mea. Forță! Pentru toți invitații, pentru fratele meu, pentru Gusti de ani de zile și sora mea, soția de Andreea Curesoe. Frații mei de la Anglia,